Bună, dragilor! Astăzi continuăm cu rețete de murături pentru iarnă. Și anume, după zacusca de fasole, astăzi voi face gogoșar pentru iarnă, în oțet, fără fierbere. Și aici, după cum se vede, am 6 kg de gogoșar pe care l-am tăiat bucățele mai mari, nu prea mici. L-am spălat foarte bine, i-am curățat cotorul, l-am spălat din nou de semințe, l-am tăiat în două, după care încă o dată în două. Și îl voi lăsa așa. Pregătim și borcanele sterilizate. Avem nevoie de circa 4-5 borcane. Avem nevoie de 600 de ml de oțet de 9 grade neapărat, pe care îl voi pune într-un bol. Lista ingredientelor o să o vedeți în lista filmului. Și punem într-un bol mai mare. Adăugăm zahăr alb, pe care îl vom amesteca cu oțetul până se dizolvă puțin zahărul în oțet. Este o rețetă foarte, foarte veche. Adică, dacă nu vă complicați și aveți timp, faceți această deosebită rețetă. Vom lăsa gogoșarul până a doua zi acoperit și între timp vom amesteca de câteva ori în el. Mâine la ora asta îl vom pune în borcanele sterilizate. Și nu le vom fierbe absolut deloc. Este rețeta mea preferată de foarte mulți ani. Cu gust dulce, acrișor, super faină. Peste oțet și zahăr vom pune și sare. Toate ingredientele le găsiți în listă. Vom avea nevoie și, bineînțeles, mâine, nu astăzi, de boabe de piper, boabe de muștar și dafin. Dar până atunci preparăm gogoșarul nostru, care va sta la macerat până mâine. El își va lăsa zeama proprie, pe care o vom adăuga în borcane. Acum vom pune această compoziție din oțet, zahăr și sare peste gogoșarul nostru tăiat bucățele. Sper că vedeți. Iar acum voi amesteca cu o lingură de lemn. Eu am pus într-un vas mai mare, deoarece nu vreau când amestec să stropesc toată casa cu zeamă de oțet. Și el rând pe rând își lasă zeama lui. Încercați cu mare încredere această super rețetă. Noi doar așa preparăm gogoșarul pentru iarnă. Fără fierbere. Este super ușor. Și puțin de muncă. Trebuie să amestecăm bine pentru a topi cât de cât zahărul și sarea. După cum vedeți, durează doar câteva minute și este mega delicios. Acum îl vom pune la rece și la întuneric, acoperit, bineînțeles, până mâine, la aceeași oră. Așa arată. Am scos și borcanele de la sterilizat din cuptor. Le-am ținut pentru 25 de minute la 140 de grade Celsius și le voi lăsa să se răcească. Mai amestecăm încă puțin.
Să vedeți ce gogoșari buni scoatem noi aici. Gogoșarii trebuie să fie foarte bine curățați. Și asta este tot. Ne revedem curând. Până mâine, eu vă spun toate cele bune. Bună, dragii mei! Am revenit cu rețeta mea de gogoșar, fără fierbere. Cea mai bună rețetă. Probați cu mare încredere această delicioasă rețetă. După cum ați văzut ieri, am avut într-un vas foarte mare gogoșarul tăiat, iar acum a mai rămas foarte puțin, pentru că el își lasă zeama lui și este extraordinar de delicios. Excelent! Cel mai bun! Nu are nevoie de conservare sau, știu eu, să faceți o zeamă fiartă din oțet, din nu știu ce, fără fierbere complet. Iar acum îl voi pune în borcane. Borcane foarte bine sterilizate. Eu le-am sterilizat în cuptor la 140 grade Celsius pentru 25 de minute. Acum vom așeza în borcane. Vom umple borcanele foarte bine. Ați văzut cât a mai rămas din ce am pus ieri. Doar că trebuie să se odihnească 24 de ore, trebuie să stea la întuneric și mai amestecăm din când în când pentru a-și lăsa tot sucul propriu. Mai am și de anul trecut și să știți că sunt extraordinar de delicioși. Cei mai buni gogoșari, fără fierbere, la rece, pur și simplu. Încercați cu mare încredere această rețetă super. Umpleți bine borcanele. Punem câteva boabe de piper, o foaie de dafin și punem deoparte. Dacă vreți, puteți să puneți, știu eu, mai mult piper sau mai iute sau mai acru sau mai dulce. Mergem mai departe și umplem și celelalte borcane. Așezăm în borcan foaia de dafin. Ori deasupra, ori de desubt, cum doriți. Este egal. Aici punem câte două, dacă frunza este mică de dafin, punem două frunze. Punem și piper și muștar, boabe de muștar. Și umplem borcanul. Scrieți-mi în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă voi saluta. Foarte important, borcanele trebuie să fie foarte bine spălate și sterilizate apoi. Următorul borcan, până le umplem pe toate. Vedeți câtă zeamă și-a lăsat. Foarte mult. Și este extraordinar de gustoasă acest suc de la gogoșari. După cum vedeți, eu îi așez până partea de sus. Nu are nicio importanță. Oricum nu se strică. Și țin o lungă perioadă de timp. Și continui tot așa
până voi termina toți gogoșarii de așezat în borcane. Revin în curând. Dragii mei, am așezat gogoșarul în borcane. Mi-au ieșit 6 borcane de 850 și unul de 1 kg și ceva. Am strecurat și sucul rezultat și voi pune această zeamă peste gogoșar, direct în borcan. În fiecare borcan îl umplem până sus. Pentru că el s-ar putea să mai trebuiască puțin pusă până se așează. Așa arată gogoșarul nostru, incredibil de gustos. Încercați rețeta cu mare încredere și scrieți în comentarii dacă vă place această rețetă. Am umplut bine borcanele. Acum voi pune capacele. Capacele trebuie să fie foarte bine strânse la gură. Vedeți că nu este foarte mult de muncă, dar este ceva extraordinar de gustos. Și aceștia sunt gogoșarii noștri la rece. O rețetă senzațională. Probați rețeta. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați să vedem cum este. Foarte, foarte, foarte bun. Până la un nou video, eu vă doresc toate cele bune și vă spun la revedere!